Băieți și fete, nu pot să cred că în 3 zile s-au făcut 40 de like-uri și aproape 400 de views la clipuri de mituri și legende. Clar, fraților, trebuie să mai facem și partea a doua. Vă salut, eu sunt Roni și bine v-am găsit la mituri și secrete Indigo Park. Astăzi vom continua povestea jocului, iar clipul următor vom face secretele acestuia, bineînțeles la 20 de like-uri. Cu acestea fiind spuse, luați-vă ceva de crânțănit, rupeți butonul de like și cel de subscribe și haideți să-i dăm drumul la clip. Ieșim din carusel și ajungem către Jetstream Junction, zis și casa lui Molly McCow. Vrem să intrăm, dar atracția este blocată. Rambly ne explică că avem nevoie de o cheie pe care o luăm de la teatrul lui Lloyd. Intrăm în teatru și dăm de leu, care, ce să vezi, doarme pe scenă. Totuși ne aude și fără să-și deschidă ochii, fuge în culise. Nu avem încotro decât să-l urmărim. Area în care intrăm nu este supravegheată de Rambly. De asta, acum protagonistul este pe cont propriu, printre tonele de cutii în căutarea cheii de acces. La un moment dat, în timp ce mergi, Lloyd va încerca să te atace, dar nu poate doar ce este blocat între cutii, arătând că nu ne vrea aici. În final, după o grămadă de timp, găsim camera unde se află cheia de acces. Revenim spre ieșire, iar în încercarea de a deschide ușa, Lloyd încearcă să ne atace, dar bărțara Crittercuff emite un fel de sunet deranjant pentru leul nostru. Ajungem înapoi la Jetstream Junction și putem deschide în sfârșit ușa. Intrăm în atracție și Rambly ne explică că aici este partea dominată de Molly și ne recomandă să ne distrăm în Rooftop Races. Din păcate, ajunși acolo observăm că locul este o paragină. Ne reîntoarcem și mergem într-o cameră unde se află un arcade machine, dar despre el vom vorbi în alt clip. Ne continuăm aventura și mergem în Landing Pad, o zonă de joacă pentru copii, cu un labirint gigantic. Acest loc de joacă dispune de un puzzle, mai precis cuburile trebuie rotite în funcție de figurile geometrice colorate din labirint. Bineînțeles, atmosfera se schimbă când protagonistul dă de Molly McCow, în timp ce caută figurile. După rezolvarea puzzle-ului, o ușă se deschide și suntem obligați să scăpăm din labirint sau suntem omorâți de Molly. Pe timpul urmăririi, aceasta spune niște fraze total random, dar dacă mori, dead screen-ul îți explică că aceste fraze sunt preluate de la alți oameni. Totuși, dacă stăm să ne gândim, are logică. Molly este un papagal. Frazele ei sunt greu de tradus sau înțeles. Dacă vreți, pot adăuga în clipul următor aceste fraze și să le explic. La sfârșitul runului, protagonistul este chemat în camera personalului din parc, iar ușa se închide pe Molly decapitând-o. Și totuși, nu este doar un robot, ci mai mult o ființă umană sau cel puțin în carne și oase. După ce toate problemele se termină, Rambly se decide să explice protagonistului cum s-a ajuns aici, dar și de faptul că el nu și-a dat seama cât de mult timp a trecut, dar și de cât de multe s-au schimbat. Dar în schimb, îl roagă dacă poate să restabilească ordinea și fericirea în parc. Acum avem task-ul de a restaura parcul. Prima atracție în drumul nostru de a îndrepta liniștea și fericirea parcului este Oceanic Odyssey, partea dominată de Fanley. Iar aici, băieți și fete, se termină mituri și secrete Indigo Park. Dacă vreți să fac și secretele din spatele jocului, haideți să facem 20 de like-uri și din nou sunteți asigurați cu noul clip. Eu am fost Roni, iar până data viitoare aveți grijă de voi.